Oda Bucuriei, imnul Europei. Îl vedem pe premierul Tudose alături de ambasadorul Franței la recepția de Ziua Franței, după o dimineață foarte interesantă, cu imaginile din Franța, acolo unde, desigur, ați văzut, Donald Trump, președintele Americii, a ales să fie prezent la Paris chiar de Ziua Franței. Monsieur le Premier ministre, Monsieur le Président de la Chambre des députés, Monsieur le Président du Sénat, Messieurs les anciens présidents de la République, Mesdames et Messieurs les parlementaires, Mesdames et Messieurs les membres du gouvernement, Mesdames et Messieurs les ambassadeurs, Mesdames et Messieurs les sportifs, chers compatriotes, chers amis. Je vous souhaite la bienvenue à la résidence de France. Je me réjouis de vous y accueillir pour la première fois, puisque je suis arrivée en Roumanie il y a un mois et que j'ai l'honneur et la joie de partager avec vous cette célébration de la fête nationale française, moment de solennité, mais aussi de fraternité et d'échange. Je remercie très vivement le Premier ministre de la Roumanie, M. Mihai Tudose, de sa présence à mes côtés. Elle nous honore et témoigne de la profondeur et de la singularité des relations qui unissent nos deux pays. Ces liens exceptionnels entre la France et la Roumanie, que je mesure chaque jour plus depuis ma prise de fonction à Bucarest, sont un joyau dont j'hérite et que je veux faire fructifier. Tel est le mandat qui m'a été confié par le président de la République française, M. Emmanuel Macron. Je veux vous assurer, à vous, Monsieur le Premier ministre, ainsi qu'à l'ensemble des autorités roumaines et à vous tous réunis ici, que je mettrai toute mon énergie et tout mon enthousiasme à son accomplissement. Că voi depune toată energia mea și tot entuziasmul meu pentru a-l duce la împlinire. Pentru a face acest lucru, știu că mă pot baza pe trei piloni esențiale ai relației dintre România și Franța, care sunt legați începând din 2008 printr-un parteneriat strategic. Primul pilon este proximitatea între cele două popoare. Generalul de Gaulle, care a fost găzduit în această reședință în mai 1968, a rezumat minunat această simbioză dintre români și francezi. La baza relațiilor franco-române, indiferent de cursul istoriei, a existat întotdeauna sentimentul unei comunități profunde de interese și prietenie acordată odată pentru totdeauna. Nimic nu este mai natural decât legăturile spiritului, inimii și a acțiunii care s-au stabilit de mult între cele două popoare ale noastre. Impresionată de densitatea și profunzimea acestor legături, am înțeles și mai bine cuvintele fostului prim-ministru și diplomat român, Tache Ionescu, care a spus: noi suntem într-adevăr francezii din Est. Această apropiere se alimentează din apropierea limbilor noastre și îmi face plăcere să amintesc că, în prezent, aproape un sfert din populația României, membru al francofoniei, vorbește franceza. Franța a găzduit de asemenea mulți intelectuali, artiști, personalități eminente. Acei români care au făcut Franța, pentru a relua expresia fostului ambasador în România, domnul Philippe Etienne, azi consilier diplomatic al președintelui Republicii Franceze. Mă gândesc în special la Brâncuș, la Ana de Noailles, al cărei nume Liceul francez din București îl poartă cu mândrie. Cu această ocazie acestei ediții a Zilei Naționale vom onora personalitățile remarcabile din lumea sportului, acești sportivi de excepție, ale căror cariere în Franța și România se întrepătrund în mod constant, performanțele lor fiind pretutindeni apreciate. În principiu nu se obișnuiește să se menționeze într-un discurs numele anumitor invitați, deoarece acest lucru conferă sentimentul că i-am uitat pe ceilalți. Permiteți-mi să fac o excepție et de saluer tout particulièrement nos invités d'honneur. Și să salut în special invitații noștri de onoare. Président du Comité olympique et sportif roumain. Domnul Mihai Covaliu, președintele Comitetului Olimpic și Sportiv Român. Et là je vais vous dire tous les noms à la suite et les champions olympiques et les sportifs, Madame Gabriela Szabo, Campionii olimpici și sportivi, doamna Gabriela Szabo,
doamna Monsieur Elisabeta Lipa, Octavian Belou, domnul Carol Eduard Novac, domnul Octavian Belu, Madame Monica Roșu, doamna Monica Roșu, Madame Steluța Luca, doamna Steluța Luca, Madame Andreea Raducanu. doamna Andreea Răducanu. Tous ces athlètes sont placés au cœur de la Toți candidature de acești la ville de sportivi Paris, sunt în centrul qui souhaite candidaturii accueillir en orașului Paris, 2024 care les dorește Jeux să olympiques et găzduiască în paralympiques. 2024 Paris a Jocurile construit une offre Olimpice și fantastique et promet Paraolimpice. des Jeux spectaculaires. Parisul porteurs de propune o passion ofertă et de sens, fantastică și promite fondés sur le jocuri partage, spectaculoase, le respect de l'environnement pline de pasiune et și des valeurs semnificație, olympiques. bazate pe schimburi, pe responsabilitatea față de La mediul proximité entre nos înconjurător deux și pe peuples valorile fondée sur ce partage des olimpismului. valeurs est inscrite dans l'histoire. Dragi prieteni, Nous apropierea la între ferons vivre au popoarele présent noastre, et pour bazată pe l'avenir. împărtășirea de valori, e La scrisă în France a istoria toujours été noastră. aux côtés O de la vom Roumanie. citi în prezent și pe Aussi bien pour viitor. la constitution de la Franța a fost întotdeauna alături de România, atât în ceea ce privește formarea națiunii române moderne, cu sprijinul decisiv al lui Napoleon al III-lea, cât și pentru constituirea statului român modern la 1 decembrie 1918, al cărui centenar îl sărbătorim anul viitor. Un accent deosebit pe data de 1 decembrie, pentru că aceasta va coincide cu lansarea sezonului Franța-România. Într-adevăr, sărbătorile naționale ale celor două țări, 1 decembrie 2018 și 14 iulie 2019, vor încadra acest sezon, care va avea o vocație triplă, aceea de a întări complicitatea noastră tradițională, dar și de a reînnoi percepția reciprocă pe care fiecare dintre popoarele noastre o are, de a confirma dinamismul și imaginația creatorilor și a societăților franceze și române, de a consolida legăturile economice, culturale și sociale. Permiteți-mi cu această ocazie să salut angajamentul comisarilor acestui sezon, domnul Andrei Țărnea și domnul Jean-Jacques Garnier, și pe toți cei care contribuie prin mecenat, pe președintele comitetului lor, Frédéric Oudéa, președinte al Société Générale, pe deplin implicați în proiect. Sunt convinsă că acest sezon va fi un moment de excepție pentru relația franco-română, care va consolida apropierea și prietenia dintre popoare. Dar sezonul Franța-România va coincide de asemenea cu un eveniment european foarte important, și anume președinția Consiliului Uniunii Europene, pe care România o va asigura pentru prima dată în prima jumătate a anului 2019. Responsabilitatea României va fi cu atât mai mare cu cât această președinție va avea loc într-un moment crucial pentru Uniunea Europeană. Negocierea Brexitului, cadrul financiar multianual, sfârșitul mandatului Comisiei Europene și al Parlamentului European. România poate conta pe sprijinul deplin al Franței pentru pregătirea președinției române a Consiliului Uniunii Europene, printr-un parteneriat cu Școala Națională de Administrație și pentru reușita acesteia. Pentru că vorbim acum de al doilea pilon al relației, apartenența comună la familia europeană. În acest an sărbătorim 10 ani de la aderarea la Uniunea Europeană. Sunt bucuroasă că mă aflu într-o țară care și-a exprimat cu hotărâre opțiunea pro-europeană și nu cedează tentațiilor naționaliste, populiste și defetiste. A neglija Europa ar însemna să trădăm personalități precum Simone Veil, cea care ne-a părăsit pe 30 iunie, prima femeie președinte a Parlamentului European, care s-a dedicat Europei fără întrerupere. În calitate de ambasadoare a Franței și de femeie, îi aduc un omagiu. Mai aduc un omagiu și tuturor celor prezenți în rândul publicului care s-au implicat în aderarea României la Uniunea Europeană cu sprijinul constant al Franței. Salut de asemenea progresele făcute de România pentru consolidarea statului de drept și a justiției și încurajez pe cei care acționează în acest sens să-și mențină eforturile. Mai aduc de asemenea omagiu tuturor acelora francezi și români care lucrează împreună în cadrul proiectelor europene, în special în cadrul laserului Elie Măgurele. Azi, ca parteneri puternici în cadrul Uniunii Europene, Franța și România nu vor neglija Europa. Țările noastre nu sunt pur și simplu pro-europene, ele sunt și proactive. Președinții noștri au discutat în acest spirit pe 23 iunie la Bruxelles. Franța, odată cu alegerea președintelui Emmanuel Macron, își dorește să dea un suflu nou proiectului european, căci avem nevoie de o Europă mai puternică, mai protectoare și reformată.
E vremea speranței, optimismului și acțiunii. Președintele Macron ne-a împărtășit viziunea sa în următorii termeni. Noi generații de conducători îi revine sarcina să răia ideea europeană originară, care este politică în esența ei, o asociere voluntară, realistă și ambițioasă de state hotărâte să promoveze politici utile în materie de circulație a persoanelor și bunurilor și în special a tineretului, în domeniile securității, monetar și fiscal, politic și cultural. Avem nevoie și de o Europa a apărării, care să dobândească o mai mare autonomie strategică și salut în acest sens progresul istoric de la ultimul Consiliu European, care a hotărât înființarea unui fond european pentru apărare.